Încă nu, apărut. Salut! Și o Salut. zi extraordinară. Azi vom începe o emisiune, Găsește-te pe tine însăți, prin magnetism și mesmerism. Ce înseamnă acest lucru? Stai să văd unde măresc toată imaginea. Aici, pac, e mai bine așa. Deci, hipnoza este o stare naturală a omului. Ești de mai multe ori într-o zi în această stare. Bun, nu intensivă ca, să zic, într-o ședință de hipnoză. Stări care tu le consideri normal, doar le experimentezi. Care sunt astea? Seara la adormire, dimineața la trezire, în timpul zilei, când se repetă un ciclu ultradian și schimbarea între acest ciclu ultradian de în jur de o oră jumate care ține, și ai așa un 20 de minute, să zicem, ești mai moale, ești mai visător, astfel. Bineînțeles, prin acest ciclu creierul se odihnește. După aia, poate conduci și intri într-un mecanism de economie de creier și ajungi din punctul A în punctul B fără să-ți dai seama, ești deja acolo și îți dai seama după aceea că am ajuns. Dar și când ești într-o emoție. Da, emoțiile sunt o chestie care ne duc într-o stare hipnotică, bineînțeles. De ce? Pentru că intră într-un mecanism și tu intri ca într-o bulă, într-un balon, în care nu poți ieși. Dacă exersezi treaba de prezență, îți dai seama că ești în ceva în care poate e distractiv că de ce am intrat acolo. Ori de în emoție negativă, ori pozitivă. Nu contează emoția. Indiferent, emoția deja ești într-o stare de transă. Și aș putea continua cu multe alte exemple. Hipnoza, deci, este o stare naturală. Și oamenii trăiesc sub o hipnoză a credințelor, a treburilor din memorie, a tot ce s-a înregistrat în psihicul lor. Mai mult concentrat, să zic, în partea inconștientă, că partea inconștientă, să zicem, e partea în care e mai multă acționată emoția, e mai mult funcționalitățile corpului și undeva subconștientul are mai mult acționat de automatismele care le-am învățat. Bineînțeles, de când am fost concepuți. Deci 0-7 ani nu înseamnă, deci din momentul concepției. Eu aș merge și mai departe cu acest lucru, deoarece în regresie foarte mulți au ajuns să ajungă să vorbească despre ce au discutat părinții, o fază din zi ce au discutat părinții înainte ca acea persoană să fie concepută și să urmeze calea vieții. Acestea sunt lucruri mari despre subconștient, conștient. Avem și partea supraconștientă a noastră care ne leagă mai mult cu ceea ce suntem de fapt, cu divinitatea, dar cu universul. Nu cea din cărți, cea reală. Bun.
Ca să-ți dai seama de aceste treburi, trebuie să intri foarte mult în tine și să cauți, pentru că fără căutare nu poți găsi. Să ai o căutare externă, liniară, doar din cărți, e un pic limitată. Nu într-o cogitațiune, nu într-o carte vei găsi divinitatea. Avem propria experiență doar cu asta. Da, bineînțeles. Ceea ce ne leagă de divinitate și putem spune este viața din noi. Pentru că este o mică mare diferență între un om viu și un om decedat, mort. Când îți dai seama de această diferență și de viața care este în tine, să focalizezi mai acolo, poți avea legătura ta mai ușor cu divinitatea, dar nu prin partea psihică a ta, care tot îți vorbește acolo, care tot îți ajută câte ceva la gândurile care apar. Doar prin prezent și prezență poți ajunge acolo, doar prin simțurile tale și pe lângă cele 5 simțuri bazice care sunt văz, auz, miros, gust, simțul tactil. Deci, majoritatea centrul acestor simțuri se află aici și restul răspândit pe tot corpul. Putem spune undeva că pielea noastră, suprafața pielii noastre este o prelungire a creierului și centrele energetice din noi sunt o prelungire a centrelor care se află mai sus, de fapt, care nu sunt în noi. Dar, bun, nu o să intru în teorii ca să ivesc polemici de pro și contra, pentru că n-am acest sens în discuția mea. Sensul meu este de o latură de apropiere mai mult științifică, mai mult laică, adică permit egalitatea între tot ce este religie. De ce? Pentru că dacă batem pe Google undeva, sunt în jur de 10.000 de religii. Și astea înainte au fost altele proto-religii și așa mai departe. Mircea Eliade, în istoria religiilor, le-a descris în mod extraordinar. Da. Dar să ajung și la magnetism. Magnetismul ce este de fapt? Magnetismul animal vorbesc. Franz Anton Mesmer, primul care l-a evidențiat în mod deosebit, dar sunt și precursori ai lui, pentru că dacă am fi mers în zona Alpilor în acea perioadă, mulți știau de acest fenomen, dar nu numai acolo. Și în Franța sau oriunde în Europa erau foarte mulți oameni care își dădeau seama că este ceva, se întâmplă ceva. De aceea, explicațiile lui prin fluidul animal, că este ca și ceva ce se transmite prin om, au prins valoare. Dar nu numai Franz Anton Mesmer a fost precursor de-a lui Helsing, Paracels, toți erau în această direcție, cunoșteau această treabă, acest fenomen al magnetismului. Nu intru în detalii, Mesmer născut, a murit în orașul de chestii din astea. Eu mă ocup cu detaliul de a acționa prin. Mai târziu, bineînțeles, după perioada Mesmer, au fost descendenții lui și
s-au dezvoltat mai multe curente din acestea, ca până la urma urmei să apară hipnoza după Braid, care le-au denumit astfel, și să ajungă și în zilele noastre. Mai răspândit în zilele noastre e o hipnoză verbală. Deci se ocupă de partea sugestiilor. În hipnoză conversațională, deci printr-o conversație îl duci pe om într-un anumit sens, eu mă apropii de latura terapeutică a lucrurilor, pentru că în comerț astăzi, în marketing, în orice, e folosită hipnoza și respectiv persuaziunea. O variantă mai așa cu cârlig a ei. Bun. Deci eram la magnetism parcă. Ce are ca fenomen magnetismul? Dacă ne punem drept și lăsăm, să zicem, o palmă sus către cer și facem acest exercițiu ca mâna dreaptă să treacă prin emisfera noastră stângă fără să atingă corpul și încet, încet ne urmează în jos și merge, simțim că se dezvoltă o senzație. Dar va intra în funcție interocepția, exterocepția, prioricepția, deci percepția corpului nostru în spațiu, percepția nostru de echilibru. Este o grămadă de percepții care științific sunt căutate. Și intrând acestea în funcție, se dezvoltă o senzație. Această senzație va activa sistemul nostru parasimpatic. Parasimpaticul ventral, adică care trece prin față, nu atât cel dorsal. Acum să intru într-o explicație mai succintă un pic a acestor sisteme nervoase în care o grămadă de nervi sunt excitați, puși în acțiune. Ce trebuie știut în principiu? Stefan Porges, prin teoria polivagală, în lucrarea sa le descrie foarte bine. Ce trebuie să ținem minte pentru noi? Când suntem în parasimpaticul dorsal, care nu este miolenizat, deci e un parasimpatic mai primitiv, corpul nostru intră într-o stare de înghețare. Deci, în general, spun mulți cu cuvântul freeze, deci a înghețat, încremenire. Acestea vedem la animale, de exemplu, la o căprioară, dacă trece în fața unei mașini noaptea, rămâne încremenită și tu poți să lovești. Sau iepure. Sunt animale din care mai târziu, în evoluție, omul fiind supremul evoluției, omul a evoluat, dar au și acest sistem nervos. Atunci, parasimpaticul ventral și de multe ori noi rămânem blocați în acest parasimpatic dorsal. Când se întâmplă o traumă, când se întâmplă un eveniment mai deosebit. Unii intră, fiind foarte blocați în acest parasimpatic, e destul să strici pe ei și se activează acest sistem, rămân blocați, rămân speriați. De ce? Pentru că o bulă de timp este înregistrată în memoria lor și îi duce direct în acel moment în care au fost deja blocat. Poate are în cursul vieții mai multe blocaje care s-au repetat.
și persoana va fi dusă către această bulă a memoriei în care corpul reacționează. Corpul are memorie. Bessel van der Kolk l-a descris foarte, foarte bine și foarte corect. Dar sunt și soluții să ieșim din aceste traume, din aceste memorii, care le voi spune mai târziu sau o să le vedeți în cadrul emisiunii. În parasimpateticul ventral ești într-o acalmie interioară foarte mare. În general, când mănânci, ajungi să fii acest parasimpatic. Când faci niște acțiuni care îți convin ție, acțiuni legere și intră în funcție această parte a corpului. Îndeosebi în meditație, în cântat, în toate aceste chestii. În simpatetic ești ori în atac, ori pe fugă. Deci este o alegere a ta de a acționa. Să zic de exemplu, militarii care sunt profesioniști, prin antrenamentul lor, ajung să fie antrenați să nu fie în acel parasimpatic dorsal care te-ar bloca, să fie în acțiune sau în fugă, să reacționeze. Lucrează de obicei în echipă. Putem vedea, dacă căutăm videouri pentru legiunea străină care au un antrenament mai puternic. De fapt, am și o grămadă de prieteni în această zonă. Chiar și hipnoterapeuți. Despre ce aș mai putea continua? Adrian, despre ce ți-ar plăcea să continu să vorbesc încă un pic? Apoi o să trecem și la fapte. Deci ați vorbit despre mesmerism. Deci meditația sau yoga este o parte tot a ipnozei, nu? Tot face parte din asta. Da. Să zic, yoga pe cum îl știm azi, un pic marketată, nu este yoga adevărată. Yoga adevărată, citești Patanjali și acolo afli tot. Ăla îi reperul adevărat. Ce vedem azi îi de multe ori, să zic, Hatha Yoga, o gimnastică adaptată după model suedez. Oamenii în anii 70 era generația asta hippie care vreau totul colorat, flori, te iubesc, mă iubesc și eliberarea sexuală a omului, etc. Au ajuns în India, ăștia fiind acolo săraci, au văzut că ăștia erau curioși de cultura lor și asta, dorești ceacre colorate, dorești și alea și alea. Dar ce era de fapt? Păi schimbi o mărie cu altă pălărie. Dorești și aia, păi îți dăm culoare de toate. Îți vine ceva nou, wow, descoperi, e supra frumos. Deci e ca și cum am o haină, știi, și acum sunt îmbrăcat în albastru și mâine îmi iau o altă haină. Păi schimb una cu alta. Păi omul s-a schimbat? Nu. Au avut o soluție orizontală. Deci, gen, știi, când îți spui la om, păi ai o adicție. De exemplu, despre adicția fumatului. Păi, știi cât te costă adicția asta? Omul, dacă are priză, să zic, spre bani și îi spui, el începe să-și calculeze, poți economisi atât și atât, păi îl duce într-o soluție orizontală, poate se lasă de țigări că costă. Sau se lasă de o fobie că îl costă. Și atunci, având un sistem de valori, el pur și simplu și-a mutat atenția într-altă zonă și
Problema s-a soluționat. Nu a fost o soluție eficientă verticală, a fost o soluție orizontală. Da. Și în hipnoză, soluțiile verbale sunt soluții orizontale. Adevăratele soluții vor trece prin fascinație, magnetism, mesmerism, pentru că vor acționa pe plan energetic, pe plan corporal și vor acționa mult mai adânc în sistemele creierului. De ce? Pentru că, să zicem, 7% demonstrat științific din comunicația noastră e verbalul, e înțelegerea noastră a verbului, restul ține de gestualitate, deci 93% ține de non-verbal, gesturi, de mișcarea corpului, de voce, de înălțimea vocii, de ceea ce fac eu. De exemplu, dacă aș vorbi așa, să nu afișez nicio mimică, ar fi ceva pentru celălalt, ar fi ceva, ce face ăsta? Intră îi acționează circuitele foarte rapid. Dar dacă adaugi la faptul ăsta de o prezență intensă, celălalt va resimți asta imediat. De ce? Pentru că, de exemplu, acum suntem în emisiunea asta, dar, de fapt, din momentul începerii emisiunii, din momentul discuției noastre că vom face această emisiune, deja este un eu și tu pe undeva. Deci este o legătură care este instant, nu are timp și spațiu. Asta foarte bine demonstrează fizica cuantică. Deci când excizi ceva aici, acel lucru se poate întâmpla în altă parte, la o distanță foarte mare, în același moment. Deci, ca și cum acest lucru de aici ar fi acolo. Da. Acest lucru se întâmplă și în ședințele în care implici mai mult fenomenul magnetismului, pentru că este o intrigare. Deci lucrurile pur și simplu se întâmplă. Dacă intri cumva în cunoștințe în care intri către interiorul tău, nu există cealaltă persoană, ești tu de fapt. Într-un fel. Da. Într-un fel. Poate câte unii prea în mintea logică și abstractă, care nu citesc informație și n-au asta, pentru ei e șocant acest lucru. Dar în drumul către cunoașterea lui, într-adevăr, experimentarea noastră interioară, să-L căutăm pe Dumnezeu, într-adevăr, deci nu Dumnezeul verbal, Dumnezeul real, ajungi într-un punct unde începi să vezi pe toți și toate ca făcând parte din tine. Tu ești o parte din tot. Pot să fac o comparație cu o insulă. Omul fiind ca și o insulă, dar de fapt acea insulă, prin intermediul Pământului, e legat de Pământ. Nu e ceva extern Pământului, ceva ce zboară, o planetă. E legat, ține de acest corp. Și să mă duc un pic mai departe, sistemul Pământ e un sistem închis, un sistem biologic închis. Nu este o prelungire a lui. Tot de unde ai plecat, tot acolo ajungi înapoi. Nu ai nevoie de prea mare știință să-ți dai seama de acest lucru.
Pentru cei care au credințele către pământul astfel și astfel de credințe au, pentru că omul acum 300 de ani încă avea astfel de credințe, păi, astea li se par ca și extraterestri. Da, da. Noi nu trăim sub pământ și chiar suntem extraterestri. Ceva mai deosebiți, pentru că fiecare om în felul lui e deosebit, e unic. E o manifestare unică a divinității, nimic altceva. La fel ca un animal, la fel ca un copac, la fel tot ce vedem în jurul nostru sunt manifestări ale divinității. Dar singur omul, prin experimentările și experiențele sale, va experimenta aceste lucruri. Pentru că nu poți, cum la un eschimos, eu nu pot să explic gustul morcovului și nici eschimosul nu o să-l poate să explice gustul ficatului de balenă. Să-ți închipui ceva n-ar fi exact, până nu experimentezi. Bun, acum sunt magazine în toată lumea, poate eschimosul ajunge să cumpere un morcov și să-l mănânce și să zică îmi place sau nu-mi place. Să facă o afirmație după ce și-a analizat simțurile. Și, bineînțeles, va răspunde conform psihicului lui, conform filtrelor lui, ale lui mentale. Am vorbit o grămadă. Stai să mă uit și la ceas. O grămadă. Vreo 40 de minute cred că am vorbit. Hai să trecem și la fapte. În general, și cealaltă emisiune în limba franceză, care este Găsește-te pe tine, de Trouve-toi-même, care îl fac cu George, tot are o parte din asta de blablateală, de a face cunoscut unele elemente. Și după aceea trecem la acțiune să fac și câte ceva. Ca să vadă omul de rând că hipnoza nu e periculoasă, nu rămâi în ea, hipnoza terapeutică nu e ce vede în hipnoza de scenă, e cu totul diferită, chit că și noi putem face același lucru, dar nu-i scopul încolo. Scopul e să rezolvi o problematică care poate sta atașată de acel parasimpatic nemielinizat și sistemul tău psihologic îl atașează foarte mult acolo și nu te lasă atât să intri în acțiune sau nu te lasă atât să intri într-o relaxare. Și eliminând problematica prin metodele acestea energetice, sunt mult mai eficiente, deoarece eliberez fascia, care înmagazinează informație, eliberez la nivel celular, pentru că 70% suntem făcuți din apă și așa mai departe. Ce ai dori, Adrian, să soluționezi azi? Deci am vorbit mai înainte, rușine. Ai momente când ai probleme cu asta și nu te lasă să avansezi către obiectivele tale. Mă gândesc că ai și obiective, că doresc să faci câte ceva. De obicei, ai un obiectiv în care acest lucru te împiedică. Nu trebuie să spui, poți să descrii. Nu trebuie. Cred că există. Sunt mai multe lucruri care nu merg cum. Nu îmi dă voie să merg mai departe, adică să merg înainte. Ai o frână. Așa. Acest lucru care ai etichetat cu denumirea de rușine, că e ca și o ușă
undeva să intri și pop, deodată ești în această zonă și te îmbracă. Cam de cât timp, să zicem, te afectează? Să spunem, poate la o jumătate de an, 5-6 luni. De jumătate de an. De jumătate de an te afectează mai mult. În corp, unde simți că îi mai prezentă mai mult? Arată, pune mâna În spate. în spate. Aha. Dar pune mâna în acel loc unde... cam pe acolo? Da. Cam pe acolo s-ar concentra acest lucru. Ok. Ai și în trecut episoade când ai avut această rușine? Prima dată când ai avut, să zicem Poate a fost, dar nu le-am remarcat. Așa. Un pic focalizează pe rușine și dacă focalizezi pe ea, să mergi așa cum ai dat timpul înapoi, cam în cât timp, pe unde ai fi, dacă dai timpul înapoi. Să zicem că dorești acum să ajungi pentru prima dată când ai avut acest lucru. Spunem la vreo 16 ani. 16 ani. Ok, foarte bun. Cumva îți îngheța acest lucru corpul tău atunci? Deci rămâneai un pic că nu puteai să acționezi. Da. Deci pentru ascultători, partea dorsală. Deci parasimpateticul dorsal. Așa. Bun. O să am cerut mai devreme să duci un pahar de apă ca să fac niște chestii, niște teste. Gustă, te rog, apa. Numai să guști, un pic. Ai luat gust, da? Bun, pune-l jos. Poți să-l pui jos, să-l așezi jos. Așa. Și ține palma stângă către mine, partea asta. Asta o să resimți. Așa să-l văd pe ecran. O să fac niște sunete și o să-mi spui unde o să resimți aceste sunete. L-ai resimțit? Da, partea asta. Ok, foarte bine. S-a propagat în corp, undeva să-l resimți și în corp? Mai mult în palmă, adică m-am concentrat. Ok, bun, foarte bine. O să fac un alt sunet. Ok. Asta pe unde? Partea unde. Ok. Foarte bine. Foarte bine. O să fac altul. Ok, pe asta. Partea frunții. E foarte corect. Nu o să spun ce sisteme acționez, pentru că aș zice prea multe din secrete, dar pe viitor o să fac o școală în care vor fi dezvăluite toate aceste secrete. Și doritorii pot să le învețe. Bun. O să fac încă 2 sunete. Asta? Ok. O întrebare. Ai simțit cumva și căldură? Da. O să fac un alt sunet.
Ok, foarte bine. A fost cumva rece? Da, am părțile la ureche ca tare. Ok. Mai fac unul. Nasul. Ok. E normal. În general, acum o să fac unul mai complex. A, E, I, O, U. În zona burței. Foarte bine, excelent. Bun, acum intrăm la a doua fază. După aia o să te întreb. Iei paharul ăla de apă, guști un pic, să ai gustul apei în gură. Bun. Și mi-l ții aici în fața ecranului. Ține-mi, te rog, paharul de apă în fața ecranului. Așa să-l văd. O să fac un sunet. Gustă apa. Diferit față de înainte. Da, mai gust mai amat. Ok. O să fac alt sunet. Ok, gustă apa. Da, e diferit. Dulce. Dulce. Mai Deci dulce. ăsta îți place mai mult. Ok. Ăla dinainte nu ți-a plăcut atât de mult. Da. Ok. O să fac alt sunet. Ok, gustă. Fără gust. Nu are gust. Nu are gust. Ok. Fac altul. Ok, gustă. Da, e diferit. În ce sens? Mai dulciu. Mai dulce. Bun, o să fac altul. Ok, gustă. Da, mai diferit. În ce sens? Pare mai sărat. Mai sărat. Dar e ok. Da, E ok. da. Bun, o să fac un sunet. Ok, gustă. Nu chiar. Ca pământul, ha? Zici că ai băut dintr-o baltă. Da, pentru că e sunetul pământului. Bun, hai că o să fac un alt sunet, poate o să-ți placă. Rim ram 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 zoamne. Ok, gustă. Da, e bun. Asta e foarte bun. Da. Ai vreun gust care ai dori să simți de apă particular de al tău? Un gust de care... Asta ultimul e ok. Asta ultimul Asta? care l-am. Da. Ok.
Nu, că dacă ai un gust de apă, care, să zic, ai băut undeva și s-ar fi plăcut acel gust de izvor, de apă de izvor, îl putem reproduce și încă chiar înzecit. Nu, e ok. E ok. Bun. Poți să pui jos paharul de apă. Ok. Deci, revenim la problematica ta cu rușinea. Așa. Foarte bine. Prima dată zici că cam la 16 ani. Pune mâna pe corp unde se manifestă. Așa, acolo. Să atingi corpul. Închide un pic ochii când se manifestă acolo. Ok, foarte bine. Ok. Foarte bine. Așa. Du-te într-un alt moment când această rușine a fost prezentă și te-ai simțit inconfortabil. Zi dacă ești acolo în acel moment. Da. Ok. Poți să mergi și în un alt moment când este de inconfort. Ok. Acum, hai și spune-mi, poți să deschizi ochii, hai și spune-mi, să-mi descrii un pic dacă te-ai scăpat de acest lucru. Cum crezi că te-ai simțit? Cum îți vezi viitorul fără acest lucru? Perfect, super. Descrie-l un pic. Descrie, să știu și eu, cum e perfectul ăsta, ce super, ce avantaje ți-ar da. Descrie avantajele un pic. Ar fi mai curajos, mai inițiator la chestii, adică. Aha. Deci ar crește curajul, ar crește inițiativa, ar crește acest lucru. Da. Un pic ar trebui cumva să poziționezi ecranul altfel, pentru că o să trebuiască să te duc acolo. Așa mai bine? Chestia e că aș vrea să te pun în picioare ca să mă privești și să te duc. Așa. Stai drept, stai normal, lejer. Cum stai normal, numai atâta îmi privește ecranul aici. Bun. Uită-te fix la mine. Fix, ești atent la mine. Așa. Încearcă cu o mână să-mi urmărești gesturile mele. Urmărește exact gestul meu. Urmărește gestul meu. Fii atent aici la mine. Uită-te în ochii mei, nu la urechile mele. Uită-te în ochii mei. Uită-te în ochii mei, nu la gesturile mele. Uită-te în ochii mei. Uită-te în ochii mei. Uită-te în ochii mei. Urmărește-mi brațul. Uită-te în ochii mei. Respiră adânc. Respiră. Uită-te la ochii mei. 1, 2, 3, ești în acel moment. Primul moment în care ai fost. Ești blocat acolo. Descrie scena. 1, 2, 3. Descrie scena. Acum. Cum te simți? În pădure. Așa. Ești într-o scenă, du-te într-o scenă, 1, 2, 3, pleci într-o scenă unde se manifestă rușinea. Așa. Cum te simți în această scenă unde se manifestă rușinea? Nu chiar bine. Bun. Începe să miști mâna mai mult. Lasă ca corpul să miște. Îmi mișcă și brațul celălalt. Leagă mai mult de această stare. Așa. Intră din ce în ce mai mult în acea
imagine. Așa, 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 încă, mișcă, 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 încă, reacționează, stai jos! Bun, uite-te în scenă un obiect ce-ți apare, ca și cum ți-ai duce privirea într-o parte. Poate este o pisică, poate este un animal, poate este ceva. Este așa ceva pe acolo? Nu, este un cal. Foarte bine. Privește acel cal. Privește acel cal. Bun. Descrie-mi-l. Este un cal alb. Bun. Descrie-mi ce face. Merge. Merge, foarte bine. Descrie-mi dacă are călăreț. Nu, Sau e singur. Ok. Privește în continuare acel cal. Așa. Și începe să simți corpul tău. Tălpile tale, picioarele tale. Și continuă să privești acel cal. Așa. Să simți bazinul. Să simți spatele, pieptul, brațele, capul, tot corpul. Privește acel cal. Așa, foarte bine. Cum te simți acum când privești acel cal? Cum se simte corpul tău? Mai relaxat. Relaxat. Continuă să privești acel cal, să te resursezi. Așa. Preia energia să fuzioneze energia acelui animal. Încet îți fuzionează în centrii nervoși energia acelui cal, în picioare, în lungimea picioarelor, în bazin, în torace, în gât și brațe, în pălmi, în față, în ceafă, în vârful capului, în tot corpul. Și continuă să privești acel cal și lasă ca aceste sunete să te ghideze. Dacă corpul îți resimte energia și dorește să miște, lasă să miște. Dacă capul dorește să miște, lasă să miște. Și intră în imaginea acelui cal și fii tot acolo. În acel cal și lasă-ți corpul să-ți miște. Dacă dorește să miște. Așa. Asta. Da. Foarte bine. Așa.
încep să inspiri în tălp și să expiri din tălp. Inspiri în ambele tălpi și expiri din ambele tălpi. Inspiri în lungimea picioarelor și expiri din lungimea picioarelor. Inspiri în bazin și expiri din bazin. Inspiri în torace, expiri din torace. Inspiri în gât și brațe, expiri din gât și brațe. Inspiri în cap, expiri din cap. Și expiri pe vârful capului toate imaginile, tot ce ar apare, poate chiar și vocea mea când apare. E ca un ușâșuit interior care îți apare și expiri pe vârful capului afară tot. Orice imagine, orice sunet, orice îți vine, chiar și cum ești așezat acolo, expiri afară pe vârful capului. Inspiri pe ochi și expiri pe vârful capului afară. Inspiri pe ochi și expiri pe vârful capului afară. Inspiri pe ochi și expiri pe vârful capului afară. Inspiri pe ochi și expiri pe vârful capului afară. Inspiri pe ochi și expiri pe vârful capului afară. Inspiri pe ochi și expiri pe vârful capului afară. Orice îți apare în spațiul mental, îl expiri afară pe vârful capului, prin acea mică găuriță prin care faci un sunet de șâșâit în interiorul tău. Apare acel sunet și totul și toate ies afară. Totul, orice imagine, orice iese pe vârful capului afară.
încet, încet încep să revii la aici și acum, nu înainte ca eu să spun 5. 1. Încep să iei o inspirație mai profundă, încet, în ritmul tău. 2. Încep să fii tot mai prezent aici. 3. Ești prezent tot mai mult aici. Inspiri, ești tot mai energic, tot mai fit, tot mai extraordinar. 4. Știi că și în vise îți vor apărea niște chestii despre aceste schimbări și poate îți va apărea acel cal care îți va vorbi chiar sau îți va indica diverse chestii. Vor fi niște vise premonitoare în următoarele zile. Să fii atent la ele. 5. Ești mai prezent aici și acum. Încep să deschizi ochii încet, încet. Stop! Total aici. Total în privire. Total în privire. Total în corp. Total în auz. Total în auz. Total în corp. Ok. Sfârșit de stop. Adrian, știi, eu sunt mai senil câteodată și nu știu de ce. Băi, îmbătrânesc, că poate de aceea. Și nu știu, de fapt, noi pentru ce am făcut această ședință? Pentru a curăța unele puncte energetice. Pentru aia au fost? Cred că da. Bun, o să vezi videoul de fapt pentru ce am lucrat. Mai te-aș spune să faci diverse chestii mai târziu. L-ai face să testezi după ce ai revăzut emisiunea, dar nu azi, mâine, să zicem. Da. Să testezi cum a funcționat. Dar deocamdată te las în nebulozitatea asta pentru ce am făcut de fapt ședința. Că așa câteodată să uităm e bine. E un mecanism al corpului nostru. Știi, unii uită. Eu, de exemplu, de multe ori uit că 2 cu 2 fac 5. Este de multe ori că și polițistul din colț știe de acest lucru și primăria. Și pentru ei de multe ori 2 cu 2 fac 7. Dar nu mă întreb de ce. Sunt doar niște cifre acolo. Cred că ai o stare de prezență mai altfel. Da. Ești mai mult în corp. De parcă am făcut un duș rece. E cam, și dacă te-aș pune să gândești ceva, cam nu prea ai chef, cred că. Ce anume? Să gândești la o treabă intens, cam nu prea ești dispus. Cred că da.
De ce? Pentru că starea asta, când ești după asta și gândurile undeva se opresc în spate și parcă mai bine rămân în starea asta, e extraordinar și încă se... Dar cum ai descrie starea asta? Cum te simți acum? O stare de libertate, nu știu, de eliberare, mai bine ar veni. Eliberare, bă da. Ai vreo sursă de lumină acolo în care să privești? Un bec. Aprinde becul, așa. Privește în lumină, nu încrucișa, nu-ți încrucișa mâinile, lasă-le liber, lasă-le deasupra, așa. Și repet acest cuvânt libertate, libertate, libertate și starea să o integrez privind acolo lumină. Și cam când văd că trec 30-40 de secunde o să închizi ochii. Eliberare, eliberare ca să se integreze starea tot mai bine. Privește, privește, încearcă să nu clipești cât timp privești în acea lumină și repeți cuvântul ăla simplu și evoci starea în care ești. Starea liberatoare. Așa, deja poți să închizi ochii. Și intri tot mai adânc în starea aia eliberatoare. Și mai adânc. Valuri de energie din picior, din tălp până în vârful capului. Kundalini arunkana, kundalini arunkana, kundalini arunkana, kundalini arunkana, kundalini, kundalini, kundalini.
fiecare noapte care este transformativ va veni un mesaj sus care se va autorealiza. Îngerul tău păzitor, subconștientul, inconștientul, îți va aduce sus aceste mesaje necesare. Și obiectivele tale, care le ai, sunt ca și împlinite. Toate obiectivele, știute și neștiute, sunt deja aici. Ești deja acum în acel corp care vede obiectivele deja împlinite și bucuros de acele obiective îndeplinite complet. Încet, încet revii la aici și acum, nu înainte să zic 5. Ești din ce în ce mai mult în corpul tău. Iei câteva inspirații adânci. Așa. Ești din ce în ce mai mult, inspiri tot mai mult, ești fit ca după o zi întreagă de somn, reconfortat, energii noi, resimți corpul din ce în ce mai mult. 3, ești din ce în ce mai mult către aici. 4, din ce în ce mai mult către aici. Și 5, ești încet, încet în aici și acum. Stop! Total în văz, total în corp, total în auz. Total în văz, total în corp, total în auz. Bine ai revenit! Cum ți spatele? E mai ușor? Corpul? Da, nici nu o simt. Nu simt. Deci, ca și sub anestezie. Încearcă să te pițici un pic, așa. Nu-i... A? Ca după anestezie. Da, are un... Poate o să-ți fie frig un pic, reacții din astea, poate ăsta, poate o să caști. Dacă îți vine peste o oră, două să dormi, mai bine dormi, știi? Un pic ăsta și eventual îți pui o muzică ce îți place sau îți pui o muzică șamanică eventual, care bat niște tobe acolo și ăsta. Trans-șamanică, ceva de genul ăsta. Da, și atunci te duce într-o visare și asta. Și o să vezi zilele următoare, o să fie interesant. O să vreau peste câteva zile un retur, dar în retur o să faci o primă parte ce ai simțit în emisiunea asta fără să te uiți la video și după aceea te descrii tu ce s-a întâmplat, chiar dacă dai pe fast forward, pe repede înainte videoul, descrii stările care le-ai avut, ce ai simțit, cum ai simțit, tu ce ai simțit. Asta.
Și între timp, ce transformare ai avut? Pentru că eu aș dori, astfel o să am un retur, cel care privește sau va privi această emisiune va avea retur, va vedea ce se întâmplă în această hipnoză mesmerică care acționează efectiv ca și cum ai fi aici și acționează efectiv la distanță, pentru că mintea omului cam greu pricepe, dar în fine, poate o să priceapă până la urmă. Și o să vezi tu, deci să fii tu, nu cer altceva decât să fii tu. Și încet, încet, acea transformare internă, după ce eliminăm anumite etape din partea de umbră, deci ce ne umbrește, frici, din astea ce nu ne lasă să avansăm, o să lucrăm și pe partea, cum să zic, pe partea aia a balanței a treburilor care le considerăm pozitive. Și o să ajungem încet, încet acolo ca tu singur, fiind tu singur maestrul tău, guruul tău, deci eu nu sunt un guru, așa, ca tu singur să ai un ghidaj intern, să ajungi unde dorești să ajungi. Da, desigur. Ok? Și astfel o să fie o alegorie de mai multe emisiuni. O să vedem când o să fie convenabil și pentru tine și pentru mine să facem pe WhatsApp. O să te sun când e convenabil pentru tine și asta. Anunțul o să-l fac pe TikTok, pe pagina românească, pentru următoarea emisiune când va fi. Așa. Și bun, dacă nu o să fie vreo piedică a universului, că bun, tot timpul se iubesc câte ceva, vom face o ritmicitate săptămânală, să zic, ca și la tine să prindă efect aceste lucruri care sunt foarte utile, foarte folositoare pentru tine. Și întotdeauna, deci, să pregătești ceva negativitate sau un eveniment, nu contează ce, deci că e o balanță ca să pot echilibra balanța respectivă, chestie negativă, una pozitivă și după aia prezentul și prezența e nimic mai simplu. Deci, aceasta a fost emisiunea Găsește-te pe tine prin tine însăți. Puteți da un like, puteți da ceva, mă puteți urmări și pe Facebook, tot pe Hypnoenergetics Multilink, sau acum sunt pe Facebook pe Andrei Maurer. Acea pagină de Facebook va trece Hypnoenergetics.ro după un anumit moment, cred. Va fi și Hypnoenergetics, va fi mai mult franceză pentru limbile franceză-engleză, cred. Și cu timpul, încet, încet o să fac grupuri Facebook pentru cei interesați de apropierea asta mai științifică, laică a treburilor. Deci nu minuni vrăjitorii, toate chestiile explicate științific, nu chestii băbești, fă 3 rugăciuni așa, nu știu ce, stai într-un picior, eu știu ce mari prostii care mai vin, sau materializare, eu știu cum, și tot timpul omul va rămâne în minte și nu poate să-și materializeze treburile, e pe o cale greșită, schimbă o mărie cu altă pălărie și crede că e wow, e extraordinar. Nu mai le enumăr, că oricum voi face o glinză astfel și o supăra multă lume și așa, astfel deja pe emisiunea franceză, dacă vorbești științific, laic, au început să zică de sataniști și tot felul din astea.
într-un fel mă amuză, dar compătimesc, dar ofer și gratitudine Universului că este, deci măcar să poți să faci diferențiere rațională pentru ceilalți, da. Omul are dreptul să zică orice, să pună etichete și aia nu înseamnă că... Îți pune etichete, chiar dacă nu înțelegi și nu... Păi și denumirea asta de aici, ce am pus-o pe pagină, tot o etichetă, o teorie, tot o etichetă, orice, tot o etichetă, e un concept, o teorie, ele se pot schimba, pot cădea, pot altceva, dar singura chestie, experiența internă, dacă tu ești, cum să zic, șeful tău intern, maestrul tău intern, nu este nicio intervenție exterioară, doar un ghidaj în care să faci anumite experiențe. Pentru că deci navigatorul nu te duce dintr-un punct în altul, el numai te ghidează. Da. Dar tu mergi, ai experiențele necesare, prin experiențe înveți și ți se transmite foarte multă informație, de fapt, care partea subconștientă o va prelucra, pentru că partea conștientă, cum am zis, creierul, comunicarea 7%, creierul funcționează în jur la atâta. Restul ce-i? 93% ce este? Păi, e partea asta care e născută în noi. Te uiți la un copil mic până nu vorbește sau a început să vorbească. Dacă îi vorbești de ceva, deja știe, chiar dacă nu poate pronunța acel cuvânt. Sau ai o intenție, deja știe, chiar că el se zbenguie ăsta. Și orice copil mic, exemplu, uite-te în jurul tău un pic, observă. E simplu și logic, de fapt. Dar mă duc după o logică simplistă ca și omul de rând să înțeleagă, să nu folosesc termeni prea tehnici, asta. Nu-s curios de ele. Da. Bun. Deci găsește-te pe tine însăți. A fost emisiunea asta. Protagonist Adrian și Covalic Andrei. Și vă doresc în continuare o zi foarte frumoasă, foarte plăcută, extraordinară și ție și pe viitor. La revedere! La revedere! Universul e abundent. Da? Salut!